În biografiile lor, în franceză, în engleză, rusă, nu, în limba țării. Pentru că cărțile lor care au apărut în lume au fost în Serbia de prima dată. Am tradus Iona, Teatrul Mistorescu, absolut după 2 luni de zile. Adică când a apărut Iona, așa familiar, n-a fost publicată de prima dată în limba română, a fost publicată în limba sârbă. Și, mă rog, asta este destinul. Dar, mai mult de atât, vreau să spun că colegii mei, care sunt majoritatea, sunt poeți. Ei conduc 7 reviste în sârbă, care dă proșeturi. Evident că am să-i rog acest material spus și nespus, care e mult mai mare decât ce avem noi impresia reală. Se vorbește și la un pahar, și prin oraș, și pretutine, să fie niște donatori ca să, din acest material elocvent, bine gândit, lucid, important, să rămână o urmă reală. Și vă promit că am să repet până când realizăm asta. Adevărat, acum vreau să mă laud cu câteva cuvinte. Am auzit pe domnul Almăjan vorbind despre Baba Noac. Să știți că eu sunt un strân nepot al lui Baba Noac. La mine, la țară, îi spune Adam al Brui. Al Brui lui Noac. Eu sunt strân prin Brui al lui Noac. Iată, am promis că sunt scurt, dar iată, profund sunt, ca să știe Ion. Și nu numai asta. Vedeți ce destin miraculos Balcan. Vine singurul nostru din Bosnia, prin Valea Zimbocului, pică aici și devine comandantul armatei. Domnule, asta începutul secolului 15. Ceva incredibil. Iar astea nu sare prea în sus sau prea în pământ. Iată că și eu, din întâmplare, am auzit că a venit un mare poet la Struga, unul Nikita Stănescu. Și un coleg de la facultatea mea, literatura mondială, mi-a dus cartea lui. Bineînțeles că a fost prima carte a lui Nikita, el a venit, abia a apărut a doua, la prima ediție la Struga. Și vedeți câte răbdare a avut Nikita și literatura română. Abia după 30 de ani Nikita a luat premiul Nobel în poezie, numit Cununa sau Corana de Aur de la Struga. Cred că o tragedie adevărată a literaturii române nu este că n-am premiul lor. Dar să nu mințim acum că colega noastră, care e pe listă, e membră la Timișoara, hai să observăm câte cărți a scris în limba română. Și atât nu uităm datoria cea gravă în România. Erau 220 de membri la citația lor, 220 de membri la Timișoara, aici era, aici era Hai răbdare, alții știți cum? Vedeți în ce timp trăim? Timpul vești, evident, timpul e al dat. Argheri. Face pușcărie în timpul lui Hitler. De ce dracu când au venit ăștia comuniștii noștri, de ce au băgat în codată? L-au făcut titoist. Care, domnule, ce titoist? Că a venit împreună cu doamna Mițura, a venit cu domnul Baruț, am auzit pe săracu și eu, a murit. Și cu doamna Paraschiva. A venit la fel că...